să-l dea afară pe Porojan. Am de la colectiv, mamică, atâta pensioară. Să-ți vă ruga să nu stați cu ea, mă. Și noi ia și pe aia, atâtea dări, atâtea auzi impozite. Sunt văduvioară. Ce viață e asta, mamă? Nu interesează pe cei care ne Ce conduc nu de interesează, mamică, nu interesează. Ce viață e pe noi asta? Să ne dea ceva să ne omoare, mamă. Era România de mititică, atâta era de avută. Dar conducătorii din ziua de astăzi nu sunt buni. Nu e bun. Pe Sorojan să-l dea jos. Pe Bolojan ăsta. Da, să-l dea jos, mamă. Și pe toți în paralel. Toți euți. Nu fac nimic pentru oameni. Nimic, mamă. Ei are atâția bani. Și noi ne avem pâinișoară să mâncăm, mămică. Luați-l din interviu să-l dea jos de aici, din țară, de la noi. Că, aoleu, mi-e rușine să vă spun, parcă e cățaua cu paie în când iese și el acolo. Ce e el acolo? Paștie.